Știați că emoțiile pot influența direct sănătatea corpului nostru? În acest episod vom explora o perspectivă diferită despre cancer. Cum emoțiile, traumele și stresul pot contribui la apariția bolii și cum putem găsi echilibru interior pentru vindecare. Salutare, dragilor, și bine ați revenit pe canal! În acest episod vom aborda un subiect profund: influența emoțiilor asupra apariției și evoluției cancerului. La ceva timp de la diagnosticare, după ce m-am mai liniștit mental, am început să caut explicații pentru apariția acestui eveniment în viața mea. Nici medicii nu pot pune direct punctul pe i și identifica cu precizie motivul apariției cancerului. Există, desigur, o serie de factori care favorizează instalarea și dezvoltarea bolii, însă acel element declanșator încă nu a fost stabilit clar, în ciuda evoluției uluitoare a medicinei din ultima perioadă. Și atunci când începi să crezi că ești ceva mai mult decât un orman de organe și reacții chimice, îți îndrepți privirea spre partea nevăzută. În căutarea de răspunsuri, pe lângă introspecția zilnică realizată prin meditație, prin care îmi calmez corpul și mintea și ajung la esența mea, mă ajută mult să cercetez temele care mă interesează citind. Așadar, pornind de la ideile din unele dintre cărțile care m-au marcat în ultima perioadă, Tu, Vindecătorul, de José Silva, Suflete curajoase, de Robert Schwartz, Câmpul, de Lynn McTaggart, Marele dicționar al bolilor și afecțiunilor, de Jacques Martel și Inteligența transgenerațională, de Bert Hellinger, vom încerca să explorăm împreună conexiunea dintre starea noastră emoțională, trauma transgenerațională, efectele stresului cronic și manifestarea bolii în corp. Și dacă până acum acest canal v-a oferit plus valoare vouă sau cuiva drag, nu uitați să vă arătați sprijinul, abonându-vă și apăsând clopoțelul de notificări. Acestea fiind spuse, haideți să ne cufundăm direct într-un subiect sensibil, care știu sigur că prezintă un interes uriaș pentru toată lumea. Nu știu exact unde vă aflați voi din punctul de vedere al credințelor și al spiritualității. Părerea mea este că trupul este mai mult decât o entitate fizică. Este un vehicul al sufletului, iar emoțiile sunt mesagerii care ne indică cât de bine suntem aliniați cu misiunea noastră pe acest pământ. Fiecare dintre cărțile menționate anterior vine cu un punct de vedere inovator, însă toate pornesc de la importanța vieții noastre spirituale. Vom trece rapid prin fiecare dintre ele, discutând teoriile lor, cu care voi este posibil să rezonați sau nu. Vom ajunge la situația mea și la cauzele care cred că m-au adus în acest punct. Și la final vom trage concluzii și vom găsi soluții pentru o viață mai echilibrată, care să ne ajute să prevenim sau să vindecăm afecțiuni extreme precum cancerul. Capitolul 1. Traumele transgeneraționale. Așa cum explică Bert Hellinger în Inteligența transgenerațională, multe dintre provocările noastre actuale pot proveni din traumele a generațiilor anterioare, care rămân neprocesate și care se manifestă prin dezechilibre fizice sau emoționale. De exemplu, o afecțiune cronică poate reflecta un conflict emoțional nerezolvat, care se perpetuează de-a lungul generațiilor. Hellinger subliniază faptul că în mai multe cazuri, bolile grave pot proveni din loialități familiale invizibile. Acestea sunt traume moștenite care se perpetuează până când cineva din familie decide să le vindece. De exemplu, o familie diagnosticată cu cancer mamar poate descoperi, prin terapie transgenerațională, că această afecțiune are legătură cu pierderea unei figuri materne într-o generație anterioară. Această recunoaștere deschide calea spre eliberarea traumei și spre restaurarea echilibrului energetic. Referitor la această abordare s-au făcut și filme, precum Un alt sine, în care se explică mai clar metodele de identificare a evenimentului declanșator și de rezolvare a conflictului pentru a opri perpetuarea sa de-a lungul generațiilor. Recunosc, este un punct de vedere interesant, care ar merita explorat mai în profunzime, însă lucru cu care nu rezonez eu în mod special este cauzalitatea aleatorie a apariției bolii. Dacă ar fi să mergem strict pe această idee a lui Hellinger, un conflict, o traumă nerezolvată dintr-o generație anterioară se poate somatiza oricând în viața noastră prin boală, fără ca noi să fi cauzat în vreun fel, fără ca noi să avem inițial vreo idee de unde provine, fără ca noi să avem vreun control sau vreo responsabilitate. Pur și simplu ni se întâmplă. Exact ca ideea de destin prestabilit pe care nu-l putem evita. Însă chiar dacă noi nu suntem cauza și punctul de pornire, noi avem puterea de a opri ciclul prin identificarea situației declanșatoare din viața strămoșilor noștri și acceptarea și echilibrarea ei în prezent. Capitolul 2. Alegerea experiențelor de către suflet înainte de întrupare. O altă abordare inovatoare mi s-a părut cea lui Robert Schwartz în Suflete curajoase, care susține că sufletele noastre aleg experiențele pe pământ, inclusiv provocările grele, cum ar fi o boală gravă,
pentru creșterea spirituală. Această perspectivă mi-a plăcut nespus, deoarece implică o asumare completă a responsabilității personale, dar și oferă speranță și putere, ajutându-ne să vedem cancerul nu doar ca o suferință, ci ca o oportunitate de transformare profundă. Alegem aceste experiențe pentru a ne dezvolta sufletul și pentru a ne înțelege mai bine misiunea. Lucrurile rele, cu ghilimele, nu ni se întâmplă pur și simplu. Suferința dobândește un sens. Durerea procesului de învățare este temporară și scurtă. În schimb, înțelepciunea dobândită de suflet în urma experienței este eternă. Amintindu-ne cine suntem cu adevărat, suflete eterne, este calea de a depăși încercările. Cei care se definesc doar ca trup vor suferi cumplit atunci când trupul le va fi afectat. Alții, care suferă aceleași deteriorări ale corpului, dar care se văd pe ei înșiși ca suflete, vor suferi mai puțin. Și pentru că încercările ne provoacă să ne amintim cine suntem noi cu adevărat, putem să le vedem ca o trezire, ca o regăsire a pasiunii pentru viață. Motivele pentru care noi, ca suflete, ne alegem încercări grele pot fi diverse. Un obiectiv comun poate fi vindecarea energiilor negative rămase nerezolvate din viețile trecute. Un alt motiv poate fi echilibrarea karmei, o datorie cosmică rămasă neechilibrată în raport cu o altă ființă cu care am împărțit vieți trecute. Karma nu este văzută ca o pedeapsă, ci pur și simplu o lege universală a restabilirii echilibrului, la fel de impersonală și de neutră precum gravitația. Cu această abordare recunosc că am rezonat mai mult, deoarece am fost întotdeauna o persoană asumată. Nu mi-a plăcut niciodată să caut vinovați, să-i consider responsabili pe alții din jur. De la diagnosticare n-am avut niciun moment în care să mă întreb de ce mi se întâmplă asta mie. Ei bine, atunci când vezi boala ca pe o alegere personală, în vederea restabilirii unui echilibru sau creșterii sufletești, totul se schimbă. Exact ca în fizica cuantică, care vorbește, printre multe altele, de efectul observatorului, care influențează rezultatul unui eveniment cuantic însuși prin actul observării. Atunci când te raportezi altfel la boală, schimbând perspectiva, poți schimba și rezultatul. Capitolul 3. Energia câmpului colectiv. Dacă tot am vorbit despre fizica cuantică, ajungem și la cartea lui Lynn McTaggart, Câmpul, în care vorbește despre un câmp energetic numit câmpul punctului zero, care conectează tot ceea ce există. Câmpul nu ar fi un construct teoretic, ci o forță măsurabilă, care ar putea fi sursa multor fenomene neexplicate, precum abilitățile extrasenzoriale, vizualizarea de la distanță, puterea intenției. Unul dintre cele mai interesante aspecte tratate în carte este explorarea potențialelor puteri de vindecare ale câmpului. McTaggart prezintă dovezi care sugerează că gândurile și intențiile noastre pot avea un impact direct asupra sănătății noastre și că este posibil să putem accesa acest câmp pentru a facilita vindecarea. Ea discută despre munca unor oameni de știință care au studiat efectele rugăciunii și intenției asupra pacienților și prezintă cazuri convingătoare de indivizi care au trăit vindecări remarcabile prin puterea propriilor minți. Acest punct de vedere oferă o perspectivă plină de speranță asupra naturii sănătății și a stării de bine. Și cum emoțiile negative persistente nu doar că ne afectează pe noi, ci influențează și acest câmp colectiv, McTaggart susține că prin schimbarea propriilor noastre energii și emoții putem influența întreg câmpul, creând un efect de vindecare nu doar asupra noastră, ci și asupra celor din jur. Astfel se subliniază încă o dată importanța gândurilor pozitive, a iubirii și a iertării în procesul de vindecare. Cartea, pe care vă recomand cu căldură, poate fi pe alocuri destul de tehnică. Eu una preferând lecturile care se adresează mai mult sufletului decât minții. Însă abordarea științifică este destul de convingătoare, pentru că se oferă ca suport, ca justificare a teoriilor, nenumărate cazuri reale, studii de laborator și cercetări ale armatei în domeniu. Capitolul 4. Stresul cronic și sistemul imunitar. Și dacă am vorbit de posibilitatea de a ne vindeca prin schimbarea energiilor și a emoțiilor, ajungem și la cartea lui Jose Silva, Tu Vindecătorul. Și acesta susține că starea noastră emoțională influențează direct sistemul imunitar. Stresul cronic, furia reprimată sau tristețea prelungită slăbesc capacitatea corpului de a se apăra. Această slăbire a imunității, cauzată de stres, permite celulelor canceroase să se dezvolte. Practici precum meditația, introspecția și conectarea cu sinele interior pot ajuta la restabilirea echilibrului emoțional și implicit fizic. Interesant este că Silva vine și cu soluții, oferind tehnici simple de vizualizare și relaxare care pot stimula regenerarea naturală a organismului. În urma acestei cărți a luat naștere un întreg program bazat pe descoperiri științifice referitoare la utilizarea mai eficientă a creierului și a minții. Programul a luat în timp o anvergură mondială, iar în prezent
După peste 50 de ani de activitate, aproape 800 de instructori predau metoda Silva în 30 de limbi și 129 de țări. Cum cartea mi-a trezit interesul de la primele pagini, în prezent sunt în curs de aplicare a metodelor de vizualizare descrise, fiind convinsă că ajută la o recuperare mai rapidă a stării fizice și la o menținere a mentalului la cote optime. Capitolul 5. Boala ca manifestare a dezechilibrului emoțional. Jacques Martel, în Marele Dicționar al bolilor și afecțiunilor, descrie cancerul ca pe o manifestare a unor conflicte emoționale profunde, adeseori inconștiente. De exemplu, tristețea profundă, sentimentul de abandon sau furia reprimată pot crea blocaje energetice care afectează sănătatea. Martel oferă exemple practice de conflicte emoționale asociate diferitelor tipuri de cancer, cum ar fi cancerul la sân, care poate simboliza dificultăți în a echilibra rolul de mamă și cel de femeie împlinită, sau sentimentul de culpabilitate interioară față de sine sau față de cei din jur, copii, familie apropiată, copii virtuali, proiecte de care te-ai atașat excesiv. Atunci când te judeci prea aspru, toată furia și respingerea se vor amplifica, iar emoțiile vor fi evacuate la nivelul sânilor, care devin simbolul eșecului personal. Cancerul la sân te poate ajuta să conștientizezi faptul că trăiești o situație conflictuală, care poate fi față de tine sau față de cineva din spațiul tău vital, din cuibul tău. Poate apărea din teama că se destramă cuibul tău, sau din frica foarte mare referitoare la supraviețuirea unuia sau mai multor copii. Partea stângă este partea nivelului afectiv, iar partea dreaptă a celui rațional. Cancerul la sânul stâng indică, prin urmare, toate dificultățile afective și emoționale refulate în tine în calitate de femeie și mamă. La sânul drept, cancerul indică femeia responsabilă și așteptările exterioare în ceea ce o privește. Soluția? Căutarea unui echilibru este importantă, iar corpul se va adapta și pe plan energetic. Totul constă în atitudine, în iubire și în acceptare de sine. Trebuie să înțelegi și să accepti că vindecarea se găsește în schimbarea atitudinii față de tine și față de viitor. În loc să te distrugi cu gânduri negative, te reconectezi cu universul interior. Îți accepți emoțiile, chiar și pe cele legate de evenimente dificile din trecut. Suferința dispare atunci când accepti să vezi lecțiile pe care viața vrea să le arate, atunci când exprimi ce nu ai avut curajul, atunci când te respecti și ai încredere în potențialul tău de a crea viața pe care o vrei și de a-ți redobândi sănătatea perfectă. Dicționarul bolilor nu ar trebui să lipsească din nicio bibliotecă, zic eu. Cartea tratează cauze ale celor mai răspândite afecțiuni, de la alergii, la probleme de memorie, stres, tumori și tot ce ar putea afecta un corp omenesc, explicând pentru fiecare dintre ele cum s-a ajuns în situația respectivă și ce soluții ar putea fi aplicate pentru recuperarea stării de sănătate. Capitolul 6. Concluziile proprii. În urma acestor luni de introspecție și de căutare în învățăturile altora cu o experiență mai vastă decât mine, am ajuns la concluzia că acest diagnostic de cancer la sân a fost necesar în viața mea. A fost o trezire la realitate. Nu știu dacă mi-am planificat-o, mi-a fost dată mai departe de alte generații sau mi-am creat-o, deși înclin să cred că ultima dintre variante este cea adevărată. Pentru a începe să trăiesc cu bucurie, cu toată inima, cu tot sufletul, cu toată puterea, valorificându-mi cu adevărat potențialul. Într-un anumit moment al vieții mele s-a produs o ruptură. O desprindere a mea de mine, de esența mea. Cred că am reușit să identific momentul și cauza acestei deraieri. Însă asta va face obiectul altui episod. Însă, datorită acestui diagnostic cataclismic, am putut să mă regăsesc, să mă realiniez și să încep să-mi caut cu adevărat scopul și misiunea. Așadar, tot rău spre bine, cum ne place nouă românilor să tot repetăm. Capitolul 7. Concluzii generale despre cum putem preveni sau sprijini vindecarea. 1. Conștientizarea emoțiilor. Identificați emoțiile care vă afectează și explorați sursa lor. Terapiile holistice sau psihoterapia pot fi de mare ajutor. 2. Meditația și introspecția. Conectarea cu sinele interior poate dezvălui mesaje importante despre echilibrul nostru emoțional. Practici precum meditația ghidată sau respirația conștientă sunt instrumente utile. 3. Eliberarea traumelor. Terapia transgenerațională și alte tehnici pot ajuta la eliberarea loialităților invizibile care ne leagă de traumele strămoșilor noștri. 4. Practici de autoîngrijire. Alimentația sănătoasă, exercițiile fizice și odihna sunt esențiale pentru menținerea unui sistem imunitar puternic. În încheiere, cancerul nu este doar o provocare fizică, ci o chemare la introspecție și la transformare. Prin explorarea emoțiilor noastre, a traumelor din trecut și a conexiunii noastre cu sufletul, putem descoperi nu doar calea spre vindecare, ci și sensul mai profund al vieții noastre. Vindecarea începe din interior, iar puterea este deja în noi. Vă mulțumesc încă o dată că sunteți alături de mine pe acest drum. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să distribuiți pentru a ajuta și alte persoane să descopere perspective noi. Până data viitoare, zile luminoase tuturor! Și să nu uităm! Enjoy!